Yeah, baby! Fata asta a căzut pe perne, s-a trezit în chiuvetă și mai departe. Da, e foarte bun. Genul meu de om. Cred că e genul ăla, știi, o doamnă pe stradă, gospodină în bucătărie și... Nu, stați că vă explic eu. Există un challenge pe TikTok cu această piesă de la Ariana Grande, Positions. Asta zic, era Positions. Ați văzut pozițiile, n-ați văzut aia cu... Wild în dormitor. Toate fetele care fac acest Positions Challenge trebuie să facă exact același lucru ca și ea. Și în ce industrie va activa? Păi, nu pot să zici asta. Nu vreau să-mi faceți hate aici. Nu știu dacă e neapărat vandabilă, dar cred că e un personaj controversat la care ai vrea să te uiți și cred că e o tipologie pe care în momentul ăsta nu o găsești pe net. Și trebuie să mai menționăm ceva, s-ar putea pe unii dintre ei să nu știm și ne raportăm fix la clipul pe care îl vedem aici. Adică să nu creadă că avem ceva cu ei, pur și simplu asta am văzut.